Bună! Transmitem în direct din tabăra Wownakwa, undeva în Muskoka, Ontario. Eu sunt gazda voastră, Chris McLean, și filmăm pentru sezonul 1 al celui mai tare reality show de televiziune. Iată regulile. 22 de participanți trebuie să petreacă 8 săptămâni chiar aici, în această veche tabără de vară. Se vor lua la întrecere provocându-se reciproc, apoi vor înfrunta judecățile colegilor lor de tabără. Cine va ceda presiunii? Aflați aici, chiar acum, la Insula Dramei Totale! Tată, mamă, sunt sănătos, la voi mă tot gândesc și vreau să fiu, m-ați întrebat, răspunsul azi l-ați aflat. Vreau să fiu faimos, vreau să locuiesc lângă soare, eu voi lua câștigul cel mare. Orice pot să fac nu mă oprește nimic, cândva voi reuși, căci vreau să fiu faimos. Na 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 na. Eu vreau să fiu, eu vreau să fiu, vreau să fiu faimos. Eu vreau să fiu, eu vreau să fiu, vreau să fiu faimos. Insula Dramei Totale.